Salutare! Îți mulțumesc pentru timpul pe care îl vei petrece ascultându-mă. Pentru cei care nu au timp să asculte tot episodul, vă doresc sănătate ca să vă puteți ocupa de problemele voastre. Mă numesc Marius și lucrez în Laval, Canada. Ceea ce voi spune în continuare este ceea ce am simțit, văzut, perceput și înțeles eu. Este doar opinia mea, nu dau sfaturi, exprim doar gânduri, sentimente și emoții personale. Nu este un canal de divertisment. Este un canal despre viață și nu una normal, în limitele în care o viață normală ar fi una în care nu ești bolnav. Imaginile care rulează în acest video sunt din plimbările mele zilnice. Un traseu de 2,5 km pe care mi l-am propus să-l fac cel puțin în fiecare zi. În continuare, vă voi relata pe scurt cum am descoperit că am Parkinson. 2017. Undeva în timpul verii. Eram acasă în salon. Stăteam în picioare, dar sprijinit de canapea. Deodată remarc că mușchii abdomenului meu se contractă și se relaxează fără ca eu să controlez aceste mișcări. Era ca și cum aș fi terminat de făcut 100.000 de abdominale și mușchiul fiind stresat se mișcă involuntar. Acest lucru m-a făcut să mă întreb ce naiba se întâmplă și am decis să văd un medic. Cum nu știam în ce specialitate se încadrează ceea ce am constatat, am decis să merg la clinica medicală și acolo un doctor mă va direcționa unde trebuie. Am mers la clinica medicală, am așteptat și am intrat la consultație. La sfârșit, doctorul respectiv îmi dă o trimitere către un medic neurolog la o altă clinică. Mi-am făcut programare și am mers la consult. La sfârșit, doctorul mi-a dat o trimitere pentru a face rezonanță magnetică la cap și coloana vertebrală. După câteva luni de așteptare, mi-a venit rândul și am făcut rezonanțele magnetice cerute. Când au fost gata rezultatele, m-am reprogramat la medicul neurolog. În ziua în care am avea programată întâlnirea cu doctorul neurolog, am decis că ar fi foarte bine să fie prezentă și soția mea. La ora stabilită, m-am prezentat la cabinetul doctorului. După o altă serie de teste și discuții, îmi comunică verdictorul. Îmi spune că am fibromialgie. Din punct de vedere medical, nu este ceva foarte grav, deși nu este de dorit să ai nicio boală. Cu acest diagnostic, practic, sunt acoperite toate simptomele și neclaritățile neurologice care nu au o cadrare clară. Dar este cel puțin din punct de vedere emoțional un diagnostic mai suportabil. Totuși, ceva nu părea să se fie în regulă. Doctorul mi-a prescris câteva pastile și mi-a luat la revedere. Am fost la farmacie, am luat pastilele și am ajuns acasă, unde și eu și soția am sărit pe internet să vedem ce fac pastilele prescrise. Le-am aruncat pe toate la gunoi. Efectele secundare posibile erau mult mai grave decât binele pe care ar trebui să-l producă. Am adresat doctorii de familie cerând o nouă opinie a unui alt medic neurolog. După încă câteva luni am fost chemat de către un alt doctor neurolog la consultație. Și au început testele, cele de bază, după care au urmat cele specifice. Unei afecțiuni neurologice, ca electrozi montați pe întreaga circumferință a capului, mâinilor, picioarelor sau electrozi introduși pe sub piept, culminând cu puncția lombară. Dacă nu știați, Parkinsonul nu are o metodă specifică de diagnosticare. Poate și din cauza că boala debutează, se manifestă și progresează diferit pentru fiecare persoană. Diagnosticarea se face prin eliminarea altor posibile diagnostice. Aceste teste incluzând și luarea unor medicamente pentru a constata ce efecte se produc asupra corpului tău. După câteva luni de testare și așteptarea rezultatelor, încercarea de medicamente și validarea efectelor asupra corpului meu, am ajuns la medicamentul levodopa, dopamină. Acest medicament a avut efectele așteptate. Nu am explicat până acum care erau simptomele pe care le aveam eu. Aveam și am probleme de sincronizare a mersului. Pur și simplu, aveam momente în care nu mi se încurcau comenzii. Mersul este pentru o persoană normală o acțiune pe care o face natural. Eu trebuia să mă gândesc la succesiunea comenzilor pentru a putea să mă deplasez în față. Dar nu aveam nicio problemă cu mersul înapoi sau mersul lateral. Bizarele ei mai sunt. De exemplu, pot merge normal dacă jonglez o minge de tenis cu ambele mâini sau dacă conduc cu piciorul o minge.
După ce luam pastila de levodopa, dopamină, dispăreau micile episoade de tremurat care se manifestau de regulă în zona picioarelor și puteam să merg normal. Singura problemă care rămâne este că dopamina nu este un tratament. Este doar un medicament care înlătură pentru o perioadă, câteva ore de regulă, simptomele. Suntem în 2019 și pentru că medicamentul levodopa a înlăturat efectele, a fost stabilit diagnosticul de Parkinson. Aveam 47 de ani. În episoadele viitoare o să aflați mai multe despre mine și cum am început războiul cu această boală. Dacă vreți să mă ajutați, o puteți face dacă vă abonați la canalul meu, iar dacă vreți să aflați când am mai adăugat un nou episod, activați clopoțelul. Vă mulțumesc pentru timpul pe care mi l-ați acordat și vă doresc sănătate ca să vă puteți ocupa de problemele